Nicolae Ceaușescu, cum un simplu cizmar din Scornicești ajunge să conducă o țară atât de mare? La începutul conducerii a fost un om destul de respectat, dar până la final s-a transformat într-un dictator, ca în 1989 să fie executat împreună cu soția lui Elena. Astăzi vom discuta despre Nicolae Ceaușescu, cine a fost, când s-a născut, cum a venit la conducere și cum a fost scos de la conducerea României. Să începem! Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai capitalei României socialiste. Nicolae Ceaușescu s-a născut la 26 ianuarie 1918, într-o familie de țărani săraci. La doar 11 ani pleacă la București, ucenic la cizmărie, iar în 1936 este arestat pentru activități comuniste. Dar când și cum Nicolae Ceaușescu a ajuns la putere? După moartea lui Gheorghiu Dej la 22 martie 1965, Nicolae Ceaușescu devine liderul Partidului Comunist Român. În 1974 își asumă titlul de președinte al Republicii Socialiste România. În primii ani promovează o imagine reformistă, câștigând simpatie în Occident. În 1968, Ceaușescu condamnă invazia Cehoslovaciei de către trupele sovietice. Lumea occidentală îl vede ca pe un lider curajos, dar în țară începe o consolidare a puterii absolute. România intră într-o eră a propagandei în care Ceaușescu era prezent peste tot, unde nimic nu se putea face fără vocea și chipul lui. După vizitele din China și Coreea de Nord, în 1971, Ceaușescu introduce tezele din iulie. De acum, întreaga cultură și educație sunt subordonate ideologiei. El devine geniul Carpaților, iar Elena, savant de renume mondial. Cultul personalității ajunge la extreme. Poezii, cântece și manuale școlare dedicate conducătorului. România trăia într-o realitate dublă, una oficială plină de victorii și una reală marcată de lipsuri. În 1977, un eveniment tragic zguduie România, iar Ceaușescu are șansa să-și arate puterea. Pe 4 martie 1977, un cutremur de 7,2 grade provoacă peste 1500 de morți. Ceaușescu apare imediat la televizor, promițând reconstrucția rapidă. Pentru mulți români a fost un moment în care liderul și-a consolidat controlul. Mai departe, în anii 1980, vine o perioadă de frig, foamete și întuneric. Dar pentru Ceaușescu asta a fost un plan măreț. România acumulase datorii extreme uriașe. Din 1982, Ceaușescu ordonă plată integrală. Pentru asta, exportă masiv alimente și produse, lăsând populația în sărăcie. Luminile se sting, magazinele sunt goale, oamenii stau la cozi imense pentru pâine și lapte. Iar în 1989, Ceaușescu anunță triumfător că România și-a plătit toate datoriile, dar poporul trăia într-o țară înfometată și înghețată, în timp ce propaganda arată doar realizări grandioase. Ideea este că Ceaușescu a luat din gura poporului și a plătit datoriile externe a țării, care tot el le-a acumulat în această perioadă. Poporul, neavând mâncare, neavând căldură și neavând lumină în casă, evident că s-a revoltat. Ca rezultat, în 1989, poporul se ridică împotriva dictatorului. La 16 decembrie 1989 izbucnește revolta de la Timișoara. Pe 21 decembrie, Ceaușescu ține ultimul său discurs în fața mulțimii din București. Oamenii huiduie, iar în câteva ore, regimul se prăbușește. Ce? Pe 22 decembrie, Ceaușescu fuge cu elicopterul, dar este capturat. În ziua de Crăciun, pe 25 decembrie 1989, Nicolae și Elena Ceaușescu sunt executați după un proces fulger. Dacă vreți să ne omorâți pe amândoi, împreună. Cadavrul dictatorului marchează sfârșitul unei ere de dictatură. După executarea soților Ceaușescu în 1989 pe 25 decembrie, puterea a fost preluată de Ion Iliescu. Ceaușescu a lăsat în urmă un popor traumatizat, dar și o istorie plină de întrebări. Cum a reușit să țină în frică milioanele de oameni? Și ce adevăruri despre această epocă nu au ieșit încă la lumină? Dar ce părere ai tu despre perioada de conducere a lui Nicolae Ceaușescu? Ce vremuri au fost atunci? Ce spun bunii tăi, ce spun părinții tăi, sau poate mă privești chiar o persoană care a locuit și a trăit în perioada lui Nicolae Ceaușescu? A fost atât de rău sau totuși istoria a fost cumva schimbată? Scrie-ți în comentarii ce părere ai despre conducerea lui Nicolae Ceaușescu. Executarea soților Ceaușescu a fost condamnată de poporul român sau totuși a fost organizată de Occident?
Nu uita să dai like la acest video dacă ți-a plăcut, să te abonezi la canal și să distribui videoul prietenilor tăi. Cu voi a fost Dumitru, ne revedem în curând!